Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say. Ce e acolo, Eli? Cățelul? Vrei și tu la copii sus? Cum face rața, Eli? Cum face rața? Rața! Bună și bine v-am găsit într-un nou videoclip. Astăzi este sărbătoare și este un timp cât de cât ok afară. E 25 aprilie, apropo. Și n-am mai pornit de mult un videoclip, nimic. Rața, da, mami, rața. Și am zis să încep să fac un vlog și am ieșit cu copilașii afară. Sper că focalizează, nu știu, l-am prea întors eu. Și cum vă spuneam, este sărbătoare, afară e ok în sensul că nu plouă, dar vântul bate destul de tare și da. Chiar dacă bate puțin vântul, am să mai obosim puțin copilașii. Am venit în parc. Eliza, ia o mami pe aici cu mama, haide. Ia să vedem. Tati aici, haide cu mama la tati. Hai. Bravo! Rața! Ei, mami, căprița? Îți era foarte... Ești veselă? Ne. Se vorbesc ca vecinele. Vezi, Eli? Uite, mai vine! Wow! Unde? Nu mai are, mami, că eu da pâinica la rețe. Bă! Bă! Salută-mă, abonații! Bă! Turturică? I love you! Și măgarul Luță? Luca-i cu măgarul Luță? Uite așa. Stai după Eliza-i. Măgarul, da. Nu-i voie tu, Luca, să faci așa, dacă vezi că copilașii alalți fac așa, nu e voie, mami, să nu le rănești. Nu știu ce mi-a ieșit pe filmare până acum ce am filmat, dar am venit aici în parc unde aici după gardurile astea ce le vedeți voi în video sunt tot felul de animăluțe. Nu chiar tot felul, stai. Căprițele alea, măgărușii, nu mai știu ce sunt. Am răgușit. V-am spus eu mai devreme că vremea este ok afară, temperatura e cât de cât ok. Sunt aici cu Bubu și acum o să ne îndreptăm spre mașină pentru că vreau să mergem în câmpul cu lalele, să-mi iau câteva lalele. De obicei și anul trecut înainte să plec acasă nu preferam să le iau din magazin, ci de pe câmp, că mai duc și copii, vede cum le tai, Luca e fericit că bagă bănuți acolo și da, așa că vă las și ne vedem imediat. Am ajuns și aici unde sunt lalelele și să ne tăiem și noi, Doamne, sunt foarte frumoase. Aici a fost multă lume și mai e și pe partea alaltă, nu știu dacă vedeți acolo în spate. Aici găsim cuțitași pentru a ne tăia. Astea încă trebuie înflorite. Nu le rupe așa, Luca, lasă că le taie mami. Tu le rupi prea de sus, mami, nu-i voie. Lasă că taie mami, da? Efectiv, sunt superbe. Apropo, lalelele sunt florile mele preferate. Și acolo am o bucată de soț și încă o bucată de copil. Și aici Luca, normal, curiosul George.
Vă pup și ne auzim. Ia uite, mama, ce frumoase sunt. Wow. Mi-am pus buchețelul de flori, ce frumos s-a deschis aici la bucătărie. Unul și unul pe masă, tot la bucătărie. Asta e buchețelul lui Eli, că e micuș, l-am pus așa într-un păhăruț șmecher. Și aici la ăsta de make-up mi-am pus unul și dacă observați păhăruț din ăla așa, de-aia ziceam, cu tiborcanel. Și da, i-am adus boboci, ați văzut? Și uite că deja încep să se deschidă. Da. Și totuși, înainte ca să închei acest filmuleț, am zis să mai stăm puțin de vorbă, dacă așa e frumos, să mai facem așa un mic update ce am mai făcut în ultima perioadă, în ultima săptămână nu am mai postat deloc. Nu prea am avut timp și vă știți bine că de obicei ce filmez în acea zi urc sau maxim a doua zi, nu mi le țin stocate nicăieri. Plus că mie mi-e foarte ușor că gen acum filmez cât îmi durează la randat și îl și urc sus pe YouTube, urcă sus videoclipul. Pentru că, după cum bine știți, eu nu editez. Eu doar când vin copiii sau am altceva de făcut, pac, pun o pauză și revin. Și așa îmi scutește din timp. Deci că altfel îmi lua foarte mult să editez videoclipul și cu toții care știu ce înseamnă e destul timp. Dar eu v-am spus de la început că nu prea le editez. De-aia poate și vă apar vouă rupturile alea de la o trecere la alta între clipulețe, că doar le lipesc, atât. Ce vreau să vă spun, da, de săptămână nu am mai postat, asta nu e ca să vin să-mi cer scuze, nu am mai prea avut timp. Poate că găseam și timp, dar n-am avut starea necesară ca să mă apuc de filmat. Astăzi, după cum deja ați văzut, am fost în parc, am fost după la Lele, am venit acasă, m-am și schimbat deja, m-am demachiat și ok, fresh. Imediat trebuie să spăl copilașii și la culcare. Mare lucru așa nu s-a mai întâmplat. Știți voi, muncă, casă, puțin oboseală adunată. Săptămâna aceasta o să merg de dimineață și o să trebuiască să mă trezesc de la 5 și da, va fi un pic iarăși greuț. Pentru că săptămâna asta am fost de după masă, a mers foarte bine. Acum dacă vă întrebați, copiii sunt jos cu Nicu și eu sunt sus. Am zis că da, să închei măcar filmulețul așa cum se cuvine. Aici am ieșit undită mai coșul sub piele și l-am strâns până mi-am făcut semn. Da, ce să vă zic, mulțumesc celor abonați. Am văzut că ne-a crescut și nou canalul cu 4 membri într-o zi. Da, asta mă bucur și îmi dă puterea să merg mai departe. Știți voi deja cum stă treaba. Vă mulțumesc tuturor. Mulțumesc că ați rămas alături de mine până la final. Și să ne vedem cu bine și sănătoși în următorul clip. V-am pupat! Bye, bye!